Unde? Până unde? Nu, ăsta ține-l așa. Așa. Așa, da. Fiindcă atunci când vii în mine, nu te mai oprești, eu trebuie să te prind de el, știi, gen. Ai răbdare. Așa, picioarele mai desfăcute. Cele mai desfăcute, da? Cele desfăcute, da? Așa, oprește. Ia, așa, bravo. Acum lasă un pic, da? Bravo, lasă că e bine, ține bățul, cum ți-a zis. Așa, da? Așa, perfect. Hai, vină încoace, ce cauți acolo? Lasă-te plugul, depărtează. Bă, ține ăla, așa, depărtează. Așa. Vârfurile aproape ăla, pune cantul în față. Așa. Și ăsta aproape îl ridici, da? Vii cu el așa, lasă-te numai pe ăla. Lasă. Băi. Așa, du-te până în plasă, așa, spre plasă. Du-te, acum te lași pe stângul, te duci în dreapta, bravo. Mi-a plăcut asta. Mai du-te. Pula. Ce m-a dus că cu spatele, mamă, ce meseriaș ești, bravo. Bă, du-te în stânga. Păi lasă-te pe dreptul și nu mai fac pluguri. Copacul. Hai, vii încoace, hai. Ești după mine, da? Unde ești, mă? Deci trebuie să te lași pe dreptul, da? Și ține puțin canturile, da? Stai un pic pe margine. Așa, spre sus, da? Ok. Așa. Acum mă las pe stânga, da? Și întoarce-te și mergi pe canturi încolo, hai. Așa. Lasă-te pe stângul, Așa. Apa tu. Ne lăsăm pe dreptul. Apasă în... Hai și vină încoace. Hai, încoace. Jos vârful, nu ridica vârful la celălalt schi. Acum invers, ține vârful jos. Așa, bravo. Numai călcâiul tragi, da? Bravo, vârful jos. Da, paia mică. Hai, prinde viteză, paralel să prinzi viteza acum, da? Ține-le paralel, da? Bun. Ia larg, ține dreapta. Așa, ține dreapta. Bă, am zis dreapta, bă, ține, bă, unde... Acum am partea cealaltă, hai. Du-te. Așa, acum ia dreapta. Bun. Ce-ai făcut, bă? Stai liniștit, că domnul te vede și nu avea grijă, da? Hai, du-te în stânga acum. Și acum dreapta, pivotează, hai. Dreapta. Bun, hai. Așa.